Deci, astăzi o să ne jucăm Minecraft. Da, și eu sunt. Minecraft fake. Și eu sunt Fake aici. pentru că n-aveam chef să intru pe un Minecrafteri. Și eu sunt aici. What the fuck, unde sunt? Sunt pe o hartă în care am făcut-o cu Nicolas, Da, și eu nepotul sunt. meu. Eu sunt aici. Da, am făcut aici un fel de cameră de gaming, deși aici mi s-a spart chestia, nu știu cum. Și aici jos e camera cuiva. Adică camera secretă a lui Nicolas. Adică unde fac eu videouri. What the fuck? Și trebuie să-mi fac și un telefon ca să fiu... Deci cam așa Ca arată. să fac un telefon ca să fiu mereu pe Instagram. What the fuck? Poți să-ți faci telefon pe mai. Deci aici are el tastatură, totul bine și... Doamne, fiți încărcător, deci mă enervează într-un hal. What the fuck? Deci o să mă joc o hartă random. Adică pe survival am să mă joc. Da, caracterul meu e ăsta pentru că o să trebuiască să-mi fac rost de lemn mult, să mă duc într-o peșteră. Au, să vezi ce o să-mi iau eu niște demeciuri. O să-mi iau niște demeciuri din alea, dar dureroase, da. What the fuck? Acum trebuie să fac rost de mult lemn. Aș vrea mai întâi să fac un crafting table. După să-mi craftez un pickaxe, topor, sabie și reclame. Ai încercat noul home menu de la McDonald's? Un meniu pe care nimeni nu-l poate refuza. Comanda acum prin Food Panda. Da, lasă-mă. O și o pârdă de-asta reală. Care Dar tu nu știi că fac video. Dar când îl găsești tu așa, dar fără asta cu schelet, ce făceai? Scuzați-mă, e mama. Nicolas, du-te și închide ușa. Ok. Ok, deci am făcut rost de 5 bucăți de lemn. Nu știu dacă mi-ajunge pentru un craft. Ia-te, vaca, am nevoie de mâncare. De la tine. Mor. Foai de viața mea. Deci dacă o să intre și Nicolas pe hartă, ar fi o minune. Ok. Stai să mă duc la spawn ca să îl aștept, practic. Ce? Că i-a spus mai lui tataie să-ți ia Meniu. pițele. Și ție Aleția meniu. Da? Da. Ok, el are skin-ul, adică noi mai exact suntem Lavinia și Nociv. Da. Hai că am intrat și... Uite-l, el e Ezi Nociv, adică... Mi-a dat reclamă în fața jocului. Baba Gania. Piciorul. Nu jura, mă. El e Nociv și eu sunt Lavinia, practic. Bună, tata Nociv. Au! Fițe, ai nebunul, ratonule. Vrei semințe? N-a proftim. Nu-ți dau lemn, fă-ți. Haide. Bă, unde ești? În jocul ăsta nu poți să ai papagal. Ba da, pot. Da, nu. Next. Stai pe loc. Stai pe loc, că-ți văd numele. Nu s-a pășit, te rog eu. Nu stau. Mergi. Deci uitați aici, mie numele. Stai. Deci nu vedeți voi numele, dar da. Uite. Mi-l vede, da. Nu pot să vă arăt, dar da, sunt Ezi Lavi. Așa mă cheamă pe Minecraft. De fapt e un Minecraft mai original. Și acum trebuie să facem rost de foarte mult lemn ca să facem un crafting table. Ăla-i copacul meu. Atunci stai tu acolo. Tu ia copac din ăla alb. Da, știu că nu suntem cei reali și... Da, acum noi suntem cam... Nu sunt noi cei reali. dar avem acelea schine, deci
Mi-a dat Ai reclamă. încercat noul home menu de la McDonald's? Un meniu pe care nimeni nu poate refuza. Comanda Că nu vreau Deci gata. Ați văzut acolo, a intrat și Ezi Nociv cereal. Real, dar nu știu unde e. Uite, Ezi Nociv is joi. De joi. Și... Măi! Strici video-ul. Da, el acum nu face nimic. Dacă și-ar porni și el un video, ar fi cool. Și am uitat să vă spun, de luni până vineri pe Trovo. Da. O să intru și eu mai târziu, promit, o să intru. Deci el e nociv. Nociv ca... Au! Nesimțitul. Numai dacă te omor. Nesimțitul. Nu ești? Da, eu sunt. Au! Vezi când dai damage. Mi-a dat reclamă. Nu mă bătea. Nu jucăți. Mame, nu ne strica clipul. Mamă, dă-l și tu mai încercăm. Bă, am găsit o peșteră. Mi-a dat. Ce naiba pot să-mi fac eu aici stick-uri? Stick. Bun, crafting table. Avem nevoie de foarte multe chestii. Și ne luăm aici de murim. Tu știi din câte bucăți de lemn se face un din ăsta, un pickaxe? Dă-te un pic. Că ne-am făcut un crafting table. Dă-te. Stai bă că sparg aici să pui crafting table-ul. Eu sparg aici ca să iau lemn. De ce crezi? Sparg. Punem acolo să fie. Doamne, nu pot să... Mâine cam... O să fac un video Și eu la fel mâine. cu Alesia. Pentru că cred că va sta peste noapte, practic. Da, o să stau peste noapte. O să fac un video cu ea. Deci mi-a luat, după cum vedeți, o grămadă de damage. Deci vă rog frumos, nu dați scroll pentru că nu suntem cei reali și ne dăm drept cei reali. Nu ne dăm drept cei reali, dar ne-am făcut skin-urile la fel și ne dăm drept... Da, suntem niște copii. El câți ani ai? Nu mai știe. Are 4 ani. Are 4 ani și eu am aproape 10 ani. Deci practic nu vă băgați. Da, și un frate de-al nostru are 8 ani. Bă, am uitat să-mi iau crafting table. Uite cât lemn. Da, eu îmi iau crafting table-ul ca tu să ți-l uiți și după să mă bagi la creier să-ți dau. Ăla e al meu. Ba nu. Da. Vezi că al tău e pus aici, naiba, le iau pe tot. E al meu. Da, bă, să fie acolo la crafting table-ul. Tu îți dai seama cât lemn am găsit? Ia uite-te măcar. Mamă, zărim pe lemn, hai. Haide, bă, că avem nevoie de grămadă de lemn să ne facem și casă, să ne luăm și de mâncare. Bag acolo rimnul ăla blan. Ai cu talent. Am luat 3 bucăți. Deja de 8 minute îmi facem un vlog. Ți-am luat 3 bucăți ca ți-am luat ție de copac. Deci, practic, nu vă puneți cu sonorul care se aude pe fundal, pentru că nu avem un microfon deocamdată. Da, nu avem. O să se audă prea urât când o să vedeți video acesta și o să aibă reclame, pentru că o să se audă naiba de ce există reclame și în jocuri când putea să se facă numai pe YouTube. Eu am 20 de bucăți de lemn. Nu da reclamă. Îmi vine să mă bag cu palmele în cap, că dacă mă dă reclamă, nu mai suport. Cât de ciudat arăți. Zici că ți s-a rugat. Ești nociv. Bă, mi s-a rugat după bune. Da. Și acum ți-a dat Easy damage. Vă întrebați unde e Easy Foxy. Easy Foxy. Și Easy... cum îl cheamă? Nu doar Easy Foxy, Easy Pandalini. Pandalini. Uite, m-am găsit tiroliane. Bă, te rog să mă dai mâncare. Bine, dau. Eu să-ți dau un crafting, că ești prea sărac. Ia-le pe toate, că am și eu nevoie. Și pac, gata. Am de craftat.
că o sabie mi-am găsit de craft. Eu vreau să mă duc să omor niște oi ca să iau lână ca să-mi fac pat. Ce ai pus 3 crafting table-uri? Avem nevoie doar de unul. Pentru că ambii putem crafta după un Am singur. făcut o barcă. Cum? Pai mă, ia-mă și pe mine în barca ta. Da, putem. Haide, boss. Stai să sparg astea. Haide pe apă. Stai că, să vezi ce O damage. lopată și Vino aici jos la apă, o mă. lopată și... Hai. Aici? Da, pune barca. Deci, pune-te... Haide. Bă, Scuze, intră. Da, intră, mă. gata, Au. scuze, hai. Nu nimic. Stai să mergem în față. Stai, bă, că nu văd. Da, nu prea știu cum să conduc o barcă. Lasă-mă pe mine să Stai. Nu vedeam fața și de aia. Lasă-mă să conduc, te rog. Stai puțin, nu vedeam fața și de aia. Mamă, ce-am uitat să facem. Mamă. Ce ai uitat? Era important? Era important, rău. Oprește. Stai o secundă. Avem nevoie de iron. Păi spune-mă. Bă, se face și Ca să ne noapte. facem o găletușă să prindem Și pești. de ce ai lăsat aici un crafting table? Ai uitat pe naiba. Bă. Gata. Conduci tu data viitoare. Stai să iau eu crafting table-ul. Mai ai nevoie de crafting? Da. Păi eu vreau să-l sparg. Avem nevoie de 3 bucăți de lână gri și S-a căzut barca. avem din ăsta. Ce? S-a căzut barca. În apă? Da. Mă duc eu după ea. Doamne. Dar nu se mai vede. Da. Am luat-o eu. Hai de sus. De sufocă mult. Stai să pun barca. Mi-e foame rău. Bă, Da și reclamă, mă. cine mi-e foame? Bă, și te-a băgat în apă de tot. Dă mai încet că să se audă pe video ăsta ca la Balamuc. Știu, că îmi dă reclame și nu suport. Da, ești foarte la fund, să știi. Cred că poți să mă omori ca să-mi... Că nu mai vreau. Păi să te dea de la... Oricum a ieșit. A ieșit. Bravo ție. Ia uite. M-am dus cu barca. Da. Ua, zombie! Dracu să te ia de zombie. Bă, nu mi-o băga în ochi. Cam să orbesc. Deci am fugit. Gata. Am fugit pentru că sunt prea mulți monștri. Am găsit o peșteră, ei, am și sabie, am toate itemele tale. Da, acum o să te dea de la început și nu o să mai pot să-ți dau spawn point. Aoleu, am intrat pe crafting, am building. Băi, eu intru pe prostii. What the fuck, unde sunt? Vreau iron. Te toci înapoi la mine. Păi nu mai știu unde e nici spawn point-ul. Bă, unde sunt? Ai intrat și tu, dar degeaba. Bă, deci ce tărâm e ăsta? A făcut numai din pământ. Bă, mi-ai dat bloc. Nu ți-am dat niciun bloc. Iau. Eu n-am ieșit de pe hartă. Ia uite. Nu mai vreau să mă rog nimic. Bă! Nu glumesc, să vreau o planetă complet altfel. Uite. Și asta nu-i... Bă, what the fuck? E nisip roșu, nu știu ce e. O să se facă zi, jur. Să văd ce e ăsta. Păi faceți pat. N-ai lână, n-ai 3 lână, n-ai 3 bucăți de... Nu am. Ăsta nu e nisip. Ești? What the fuck? Enderman!
făcut nimic frumos. Deci până aici s-a încheiat videoul. La revedere, oameni. Cum